Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să vă arăt ce vreau eu să fac astăzi. Vreau să fac niște sărățele. Am vrut să le fac, este o rețetă germană de la sora mea din Germania. Și am vrut să le fac de Revelion, dar n-am mai apucat să le fac și de atunci tot mă bâzie el că când îi le fac, că lui cei cu brânză lui îi place. Pentru asta avem nevoie așa, de cantitățile vă spun. 250 de grame de făină, un praf de copt de 10 grame, 250 de grame de unt, 250 de grame de brânză dulce sau eu în cazul meu eu pun ricota, 150 de grame de cașcaval ras, mozzarella, ce aveți și puțină sare. Deci toate le combinăm, toate le frământăm aici și le punem la frigider cel puțin o oră. Deci cu cât stă mai mult, cu atâta ies mai faine. Păi că mi s-a rupt hârtia de la unt. Eu acum untul o să-l tai bucățele ca să să-l pun aici. Am scos de mult, dar nu e așa de cald în casă și atunci, da, e bun de lucrat cu el, e super fain. Puteți să-l și radeți, cum doriți. Așa. Acum cașcavalul eu aici am 250, deci fac ca să-mi rămână 100, numai bine 100 aia ce-mi rămâne merge, punem deasupra. Hai să vedem. 150. A meu e așa că a fost înghețat și de-aia e așa. Da, bun. Puteam mai împixia. Atâta. Și acum punem și ricota. N-am brânză dulce și zic, da, încă ricota e mai bună. Aveam urdă, dar e congelată și zic, am pus și ricota, acum punem sare, sare după gust. O linguriță. Acum depinde și de, poate să ne mai trebuiască făină, că depinde și de umiditatea brânzei. Frământăm, lăsăm la rece. Cred că îl pun în jos pe masă, că mai bine lucru aici pe masă. Am vrut să-l pun pe masă, dar am avut brânza dulce și am zis că poate mi se lipește prea, adică ricota aia, zic, poate mi se lipește prea tare. Multă făină nu punem, chiar dacă e că el e un aluat mai lipicios, dar dacă punem prea multă făină, iară nu-i bine. Principal e să fie untul încorporat bine în aluat. Așa, mai punem un pic de făină. Pregătiți cam 300 de grame de
Deci eu un aluat, așa trebuie să fie, îl lăsați puțin mai moale, că dacă punem făină, acum untul se încălstopește de la mâinile mele și tot cere făină. Eu îl bag la rece și după aia vă arăt când lucrez cu el. Aluatul. Eu o să tai jumate din el. Așa. O să punem făina aici pe masa de lucru. Acum, ce vă să vă spun? Modelul, alegeți care doriți. Eu o să-l fac om de zăpadă. Așa o să le fac. Că nu mai merge ca să facem de Crăciun. Așa că fac om de zăpadă, că avem zăpadă afară. Vă arăt cât îl întindeți. Că nu trebuie nici subțire, nici gros. Deci așa trebuie întins. E că mai un pic și gata. Atât. Am așa, uitați, ca omul de zăpadă. Vedeți? Formă. Uite ce fain. Cele... Na. O să vă arăt imediat grosimea aluatului. Uitați, vedeți? Deci așa. Să nu fie subțire, că atunci vă iasă uscate. Deci se prea uscă. Dacă vreți mai multe, faceți porție dublă. Dar eu, ca îi fac moftul lui Costel, sunt destui. Câți am făcut? Aia ungem cu ou deasupra. Punem cașcaval ras. Când eram în Germania, când lucram în Germania, mult făceam din astea. Aveam formă din aia de laba piciorului, cam așa. Dar nu mai am forma aia, nu știu. Nu știu unde-i. Sau ce am făcut cu ea. Știu că am avut-o că cumnatul meu din Germania au făcut-o la lucru. Și pentru sora mea și pentru mine. Dar nu mai am. Și adevărul că eu am și uitat rețeta asta. Ea au făcut de Revelion sau de ziua lui nepoată sa. Și acolo am văzut și zic, vai, dar zic, eu nu mai am forma aia. Și nu mai aveam nici rețeta. Și am zis și mi-a dat-o din nou. Mai fermentăm așa ca să lege. Am zis, forma o dați care doriți. Dacă doriți rotundă, lăsați-le rotunde. Deci nu trebuie să faceți asta ce am făcut eu. Eu am făcut că am să fie mai deosebit. M-am dus acolo la cutia cu forme, mă zic, de Crăciun e gata, nu mai
De-acolo că trecut și ăla sărbesc. Bine, acum vine anul nou sărbesc, da. În 13 sau când. Așa. Motorul dăm pe 200, că nu trebuie mult. Opa. S-a dezlipit capul. Mai am una aici. Și mai scoatem una. Acum că nu e așa frumos ca ăștia lanț, ce am făcut o tavă. Continuăm cu restul. Mie nu-mi place să vă țin, că eu aș putea să vă țin până fac tot la o rețetă. Dar știți ce, nu vreau să vă plictisesc, că și eu dacă mă uit la cineva la rețete și văd că continuă cu plictiseală, nu mai mă uit, vă spun drept. Și așa că de-aia nu vreau să vă țin atâta, vă fac pe scurt. Mai sunt care spun că vorbesc mult. Nu, mai că deja am ajuns să nu mai bag în seamă. Nu știu dacă dumneavoastră citiți comentariile, dar eu când citesc comentariile și văd niște comentarii, nici n-are rost. Haideți că le fac și după aia vă arăt cum le ung, ce pun cașcaval. Putem să punem și chimion, că merge foarte bine cu brânza. Normal cam 2 tăvi din astea mi-are și mie. Vai, la noapte s-a anunțat la noi foarte frig. Nu știu la dumneavoastră, minus 12 sau minus 13 grade. De fapt vine o săptămână așa cu frig. Haideți că revin. Haideți să dăm drumul la... Am dat drumul la cuptor. Cuptorul meu a fost cald, dar l-am oprit. Și acum ungem. Eu am ouă întreg. Acum, dacă doriți, puteți să puneți numai gălbenuș, cum doriți. Mai trebuie să mă pun într-o zi să-mi fac și tăiței, că n-am de supă. Acum, bine că au trecut în pace sărbătorile și să mai liniștească cu frigul ăsta. Că să nu mai ningă, Doamne, cât o nins aseară. Mult o nins. Nici nu mă așteptam să ningă atâta. Acum uite soare afară la noi, dar e soare cu dinți, că e minus 6. Deci la noapte va fi un ger de crapă lemnele. I-am pus puțin lapte, foarte puțin lapte, ca să-l mai subțiez un pic. Că nu-mi place asta aici. E prea înghesuit. Așa.
Așa. M-a zis modelul la alegere. Deci ce model doriți? Dar eu am zis că ce să fac acum. Puteți să faceți și covrigi cu formă din aia de covrigi. Acolo mai greu stă cașcavalul pe ei. Bine, și astea că nu sunt mari, dar... Am pus puțină sare, am uitat să vă zic, în gălbenuș. În ou, în gălbenuș. În ou. Am pus puțină sare. Ca să fie puțini. Nici n-am gustat aluatul, că eu de obicei gust, dar n-am gustat. Ca să văd cât e. Am pus la ochi, așa și... Așa. Acum punem cașcavalul, ce mai avem din 100 de grame ce mi-a rămas aici. Nu s-a muiat, nu l-am băgat la frigider, l-am scos din congelator. S-a cam muiat. Dacă nu aveți cașcaval, puteți să puneți brânză din aia tare, rasă. Brânză de oaie dacă aveți, sau de vacă, de care vă place, rasă. Eu asta l-am nimerit. Mozzarella am nimerit, asta am și scos-o afară. Ce? Mult nu coace. Maxim 15 minute. Acum vă cunoașteți cuptoarele. Știți cât. Ne pun și chimion. Imediat pot să bag. Am lăsat să încălzească bine. Oricum n-arată așa bine cu brânza asta pusă deasupra, dar are gustul bun. Că ea se topește pe ei. Împart toată, nici nu mai desfac altul. Ce am pe aici tot pun. Cât am, atâta pun. Mai pot să luăm și de aici, că e prea mult. Nu ne trebuie atâta de mult, să avem pe fiecare pus. Câte un pic. Atât. Acum pun chimion.
Dacă nu vă place, puneți susan sau mac. Dar nu ne place chimionul și de-aia pun. Sunt care nu le place. Că știu că făceam la coafeza mea pogăcele și nu îi plăcea la bărbatul său. Dar știi ce vă spun eu? Deci, bine zica la aia că cum ești crescut acasă, cum ce ai mâncat acasă. Așa mănânci toată viața. Deci ai mâncat cât ai fost cu părinții. Ok. Dăm la cuptor și o să vă arăt după ce e copt. Ce uitați, dragile mele, așa arată, gata coapte. V-am zis, la mine au stat acum 14 minute. Uitați ce faine sunt. Ele sunt fierbinți, dar sunt super, super, super faine. Sunt coapte bine. Acum le lăsăm să răcească, că ele de la cașcaval s-au cam lipit una de alta. Și atunci le las să răcească și să nu le rup. Și o să vă arăt eu. Și uitați, dragile mele, ăsta e rezultatul final. Deci atâtea mi-au ieșit, 2 tăvi, ați văzut, 2 tăvi mari. Sunt o delicatese, ați văzut, din puține ingrediente, iasă o bunătate de sărățele. Vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!